Aventuri. Pierdut în munții Igniș. Nu am fi pierdut. Da, sau nu. Baterie nu mai am. Rucsacul pisice. Wow, nu vine să cred. Marcaj. Vai. O bandă albastră. Rămâneți alături de Smiley Traveler să vedem dacă suntem pe drum cel bun sau nu. Și dacă e joi, e timpul pentru un nou episod din Via Carpatica, magistrala frumoșilor noștri munți. Vă mulțumesc pentru share, like și subscribe. Vizionare plăcută! Alba! Neața, dragilor, a doua zi pe crestele munților noștri, pe Via Carpatica. Părăsim locșorul unde am înoptat. Nu departe, chiar se vede în depărtare, lacul Firiza. Și azi urmează munții Igniș. Am înainte de lacul Firiza se făcea un drum. Un drum forestier, am trecut pe lângă o stație de o fabrică părăsită de betoane și chiar am văzut un cerc roșu. Îl urmărim să vedem până unde duce. Oricum, pe harta mea, pe Maps.me, am văzut că drumul taie toți munții și putem ajunge și la vârful Igniș și obiectivul de azi este pasul Gutâi. Asta e drumul forestier. Vedeți? O bulină roșie și totodată țipăcuțiu. Și totodată o săgeată albastră. Hai să vedem cât o să țină marcajul. Uite ce frumos e! Ce uitați! E de fapt un traseu de cicloturism Câu, unde vin bicicletele și mai urmăresc o hartă mapi.cz. Cehii sunt experți în hărți și marcaje. La în țară peste tot vezi marcaje foarte bine puse la punct, de toate culorile, toate formele,
Și harta asta, de asemenea, îmi spune că sunt pe drumul cel bun. Câini. Sper să nu fie dezlegați. Ba da, unul e dezlegat. E unul mic. Căbănuță. Hai. Mamă. Ok, o să fie bine, da? Ce mă, cuțică, mă? E ok, sunt doar în trecere. Sunt doar în trecere. Ce mă, cuțică, mă? Ah, ăștia răi sunt legați. Răi, vorba vine. Stai, mă, cum ești? Ce mă, cuțiache? Căbănuț aici. Bine că-ți legați. Mamă, ce tare, o casă în copac. Uite, intră pe teritoriul omului aici. În pădure. Mă murdărește. Ar trebui să o luăm acolo drept. Bănesc. Măi, ce cuții mici drăguți. Cam începe să și plouă. Nu știu, nenea asta cu căsuța și cu câinii ce vrea să facă aici. Să construiască ceva, dar a făcut un gard și văd se blochează drumul. Poate că văd bulina roșie pe copac, dar se poate ocoli. Mai sunt niște drumuri care urcă pe acolo, dar noi ne ținem. E drumul nostru, urcăm pe aici. Mă sor cu noroiul ăsta. S-a făcut bezna. Continuăm pe aici, vedem câu. Și de asemenea, bulina. Da, până la urmă tot drumul forestier îl urmărim. Da, ce văzusem eu înainte săgeata albastră e săgeata de cicloturism. Ați bulină, merge bine. Hai, sprigniș! Ah, ia stați un pic că am dat un drum, dar nu e drumul bun. Am trecut de un pârâiaș, dar ce vrem noi, ne întoarcem ca să se ducă în altă parte. Deci ne întoarcem în ac de păr, cumva după ce am trecut pârâiașul. Căprioară! Unde te ascunzi tu? Luăm tot drumul forestier nemarcat prin noroi.
urmăm urmele de taf. Tăieri, frișări. Bun, și dăm iar din drum forestier. Mă rog, mai degrabă potecă sau poteci. Văd doar copaci marcați. Aia. Cu niște dungi roșii. Nu-i marcaj turistic de munte, ci așa de delimitarea unui parc sau unei zone de frișare. Genul ăsta. M-am uitat pe hartă și ar trebui cumva să coborăm aici în vale, să versăm pârâiașul și poate, sper, să dăm un drum forestier acolo undeva sus. Dragilor, nu faceți asta acasă. Mergeți doar pe potecile marcate. Și plouă, e ceață, așa că munții nu se văd oricum. E zona împădurită. Uiuiui, nu am fi pierdut. Da, sau nu. Bateriile nu mai am. Am dat un drum în schimb și tot ciocănitoare. Rămâneți alături de Smiley Traveler să vedem dacă suntem pe drum cel bun sau nu. Ok, ne uităm. Harta cehilor ne spune că ăsta e drumul bun. Hai să vedem. Îl urmăm. Nu pare el un drum prea forestier, ci un drum făcut de apă. Mergem pe el. Aventuri. Pierdut în munții Igniș. Oamenii au mai trecut pe aici. Ce au marcat copaci cu T. Să-i taie, să-i protejeze. Important e că nu mergem chiar așa pe drumuri neumblate. Fac cum fac, dar uite că mă bucur că văd acum copaci tăiați. Am dat un drum forestier. Am făcut cum am făcut. Nu, sincer, fără telefon, fără GPS, hărți, na, ești pierdut. Pur și simplu, pădure, mai greu. Dar e bună și tehnologia la ceva, nu? Gata, urmărim drumul forestier cu zâmbetul pe buze, ca de fiecare dată. Am văzut ceva, să fie că prima am mai văzut vreo două. Dar e greu să le prinzi, așa să le filmezi. Atenție, se doboară. Saltare!
E curățat cu pisici. Și acum mergem pe curba de nivel. Aici atmosferă de Blair Witch. Aici scrie Chemun un copac. Pe hartă scrie Fântâna Stânelor. Deci bine că sunt pe un loc cumva cunoscut. Wow, nu vine să cred. Nu vine să cred. Marcaj. Uai. O bandă albastră. Veche. Ia uite, domne. Deci, cumva sunt pe drumul cel bun. Măi, prinde de sișuri, trec. Și dar nu vine să cred. Mai merg așa, tai păduri, merg prin poteci. Uitate. Mai dau un trase, mă rog, cred că e al doilea sau al treilea. Așa, pe cât un copac, aiurea. Bun. Hai să vedem că nu, nicio potecă, nu-i nimic. Mergem după instinct. De fapt, instinct după instinctul, dar sunt a hartă, sunt un GPS. Asta duce spre vârf, nu? Spre Igniș. Da, da, da. Bun. Greu cu orientarea pe aici. N-ați fost niciodată? Prima dată, da. Cu GPS, cu telefon, asta. După ce mergi, nu? O cărare bună, da. Și erau semne, dar cum s-au rupt lemnile. Da, am mai văzut rar așa câte o bandă din aia albastră, rest, nu. Da. Multe ciuperci, nu? Gălbiori, nu? Nu, deci sunt galbene, deci le trec vremea. A, trecute. Acum, cum a plouat, pe când am ajuns acasă, că erau toate plioștite, toate plăcănite. Măcar știu că sunt pe drumul cel bun, m-am întâlnit cu ciupercarii și asta e drumul. Greu, dacă nu știi, nu ești de-a locului sau n-ai pe acolo harta în față. Căci da, n-ai marcaj, n-ai... E frumos, aventură. Păi chiar și nenea zicea că de la terea copacilor, de la defrișare, și lui este greu, care e de-a locului, cu orientatul, mai pierde potecile, cărările, dar aminte dacă ești pentru prima dată. Erau și surprinși, cred că era cu nepotul. Prima dată pe aici, știu unde vii, bine grești o aș, și e doar începutul. Am ajuns în creastă. Gata cu pădurea și cu rătăcitul. Mai avem un pic până în vârf. Nu se vede, nu se vede că toți ceața a rămas. De 5 ore mă tot plimb. Pauză de afine. Nom, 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 nom.
Gata! Al doilea vârf. Igniș. Și într-adevăr, asta da, munte chit că nu e înalt, simți că... Că-l cucerești. Ce zi! Ia să vedem cât are, măi, vârful ăsta. Cred că are 1300 și ceva. 1307. Vârful Igniș. Măi, Ignișule, măi, Ignișule, ce mi-ai făcut tu? Pe unde m-ai umblat? Am ajuns. Cred că de acum la coborâre o să fie mai ușor. O să dau și de drum forestier, am văzut că sunt și marcaje, dar... Ce, bă, moldoveanu, alte vârfuri. Asta aventură când te pierzi. Nu știi pe unde să iei. Întâlnești ciupercari, întrebi una alta, până la urmă. Cu chicuvai am ajuns. Și mă bucur. Respect. O fi și, cred că asta e o stație meteo, dar văd un lacăt pus. Mă văd tot felul de antene, releuri. Uite aici, mă! Igniș! Vedeți? Igniș! 1307 metri. Ehe. Nu se înțelege, dar... Da... Mă rog, o să zică lumea, ce te dai, mă, vrează că ai ajuns la vârful Igniș când poți să ajungi cu mașina, într-adevăr. Că văd, coborâșul e drum forestier. Dar de pe partea ailaltă, de pe partea cu firiza, nu e ușor. Acum ne îndreptăm către pasul Gutei. Și cam răcorică. Ok, după 10 minute de mers pe drum forestier marcat cu bandă roșie, m-am abătut un minut pe marcaj triunghiul roșu. Vă spun imediat de ce. Ca să dau de un refugiu, un adăpost. Ia să vedem noi dacă o fi deschis și în ce condiții se prezintă. Adăpost turistic, mulțumim pentru îngrijire și curățenie. N-are nume, hai să numim adăpostul Igniș. Aha, drăguț, de lemn. Aha, știți ce? Cum adăpostul îmi place și nu mai e chiar așa de mult, până mă întâlnesc cu Ami vreo 2 ore jumate, hai zicem 3, așa că era fix. Și oricum eu am fleașcă la picioare. E bine, ne încălzim un pic și dormim aici. Singurul dezavantaj, nu e apă în jur. Da, mai am un pic. Chiar mi-era foame. Auzi pe cinste. Nu uitați, dacă dați share și like, sunt
profund necunoscător. Aștept mesajele voastre și spuneți-mi dacă ați fost și voi prin Igniș și pe unde ați luat-o. Somn ușor!